Vă rog. Numele meu este Raicio Anca Daniela, sunt doctor în științe farmaceutice, vicepreședinte al unor asociații care se ocupă cu plantele medicinale și aromatice și director de marketing al unei companii importante din București. Am intrat în politică acum 12 ani pentru că am considerat că este nevoie de o altă abordare a ceea ce privește femeia în politică. Femeile sunt persoane echilibrate, care dovedesc în toate domeniile că e nevoie de mai multă abnegație, mai multă dăruire și vreau să vă spun că m-am implicat în foarte multe proiecte, atât umanitare, cât și proiecte care vizează domeniul în care lucrez. Doresc să adaug că a fi o femeie social-democrată este foarte important și atunci trebuie să ne mobilizăm, să ne adunăm toate resursele în așa fel încât proiectele pe care noi le începem să le și finalizăm. Vă mulțumesc!